Ciao! Ce faceți? E primul episod din Popcorn. Eu sunt Ricci. Este Nichita! Și vom merge la magazin sau în parc? La magazin. La magazin. Hai. Hai. Suntem în lift. Lift. Nu! Suntem în lift. Liftule. Wow. Ioi! Nu! Dar e cam cald afară, nu cred? Lumină. Lumină de gravitație. Și încă nu ninge. Ninge. În Toreț. Da, când? câțiva Acum o lună. Acum câțiva ani. În toată țara nici normal nu ninge. Și la mine în sat ningea. Cele 20 de kilometri. Păi de ce să ningă? Dar de ce să ningă aici în Oradea? Era să dau capul de aia. Acum unde mergem? La magazin, că vrem ca episodul ăsta să fie mai special. Deci mergem la magazin. La care magazin? Nu știu, trebuie să ducem magazin pe ăsta, nu? E 3 magazine. Ce? Sunt 2 magazine, 3 magazine, 4 magazine. 5 magazine. Ce era că o să dea magazine? Nu știu, dai unul acolo, unul acolo, unul acolo, unul acolo. Așa ar fi să fim conjurat. Documentar. Zicem că cetățeni români. Bă, dar mulți aici, mă. Ce vrei să facem în magazin? Bă, dar tu la care mere, mă? Este un magazin cea. Eu vreau să merg la mare. Nu, hai la mare. Stai. Stop, mă. Ho. Hai să mai am pe trecere. Prinde și reparație, mă, dacă umblăm bine în oraș. Reparație live. Acum mergem la supermarketul din Oradea. Dark Vader. O să ne putem dezvălui puterile. Habar n-am. Nu mai spuneți la nimeni. Gel din ăsta e pentru nou, la adevărat. Hai că luăm pe Dănuț. Nu, pur și de nu țin de glip. Vrei să mănânci niște ulei de fără soarele? N-ai poftă? Nu Mi-am poftă pe niște șervețele și niște becuri. Asta e bine. Pasete? Hai să ieșim de aici. Mă mergem unde să mâncăm Ce? șervețelele care le-am cumpărat. Da. Mergem să le mâncăm. Ce filmezi ruinele României noastre? Taci, mă, nu ce da de gol. Uite, bă, asta e geantă, frate. Și acum ce vrei? A? În parc? Da. Care? Multe chestii aveți aici. Toată lumea sunt așa ciudat la noi cât țin aparat de filmat, fotografiat, cum vrei să zici în mână. Și că nu știu ce dracule a face, am capturat planeta, eu știu. Nu-ți văzut de drept. Și mergem în parcul vostru ultra secret. E cam puțin distanță între bara și capul meu, da? Trebuie să fie. Nu știu pe unde mă
cel acum. Oh! Vreau să mă dau pe topogan. Nu că dacă pe așa se cacă țiganul. Deci trebuie să ai grijă pe ce pui mâna. Hai să mergem la parcul ăla care e încă folosibil. Dar ce tu? Ce? Ce uiți la fiecare bancă în fiecare seară? Ce bancă? Am zis la parc, în parcul ăla care e comestibil. Mai ce n-aveți chiar așa de mulți țigani? Nu că ați avea puțin, dar... Avem unul. Cum îl cheamă? Nu Van Damme. Tot ceva de genul? Parcul Vandana. Nu mă, băiat, un țigan. Ah, și-l cunosc, și-l cheamă Vandana. Cum îl cheamă? Bosche. Nu Cum? Bosche, nu știu. Are nume ciudat. Dar când strigi de... Rambo. Ce se zice, Rambo? Nu, când strigi după el, fuge cu stica după tine. Cu ce fuge după tine? Cu ce găsește? Ia, găsiți sticla la fiecare 10 metri. Incredibil. Aici sunt magazinele, centrul României. Multă pură. Oh! Ce e aici? Uitați-vă pe aici o trei Ceaușescu. Da, un pic așa să vede. Să-mi dea capul. Nu știu ce e aici, dar nu-mi place. Aici poate se creează clonia lui Băsescu. Sau lui Iliescu. Se parcă vostru folosibil. Da. Mai am unul. Ah. Nu. Am văzut. Da. Da. Ce? Unde mergi? Nu. Hai mă cu mine. Nu. Filmați? Smile. O să fac pe YouTube. Să-mi trimit link-ul. Hai amu. De cine? Pe cine Ce cauți? filmați amu? Pe cine cauți? Nu caut pe nimeni, trebuie să vină ăștia și mă duc la magazin și cumpăr. Mă du-te acum cât te așteptăm aici. Da, bun. Cea. Ce fac? Nu te pune pe astea. De ce? O să pice în cap. De ce? E mai fă dată. Stai pe cealaltă, pe cealaltă. Nici am înțeles așa. Tu ești deja expert la șmecherii de astea, Am văzut de câțiva ani aici. Nu m-am frică că este că am auzit. Găsesc cum te pui. Chiar e nașpa. Deci l-am văzut cu un tigan să dau peste cap ca aia, să mergi așa. Chiar. Uiii! Yay! E seară. Cartierul ăsta. Zona asta. Bă, da, chestia astea rasiste, bam, sincer. Iată. Simt din zona asta să te lovească pe tine. Rupel. Rupel, nu lăsa. Bă, ne-ați văzut că filmăm, mă? Continuați. Bă, bag 5 lei pe la negru. Dar asta zici că... Deci, mozol. Fac pe 5 lei pe la negru, tu? Se la noi amândoi. Ce-i mă? Dă-i mă. Vreau să văd dacă-ți bune filmările. Știi mișto, mă, zici că ești ceva motor din ăla, știi, așa de curzi, te ții aici să te Iar se dă șmecheria el, mai.
Acum nu respiri. Băia să tace. Vor să violeze. Ție. Mă, da, e ok, mă. Că pe șmecheria asta. Rața vitezomană, mă. Ăsta e fratele lui Speedy. De ce fiu rasămit ratele astea? Fii atent cum se uită, mă. Ce ochi are. Se uită cruciș. Mi-am țin mâine, mă, la ceas. Treci. Arată-mi să vedem. Unde-s căței mei favoriți? Unde plecă? Unul acolo. Ăla alb. Unde era negru, mă? Cine e ăsta, mă? Ăsta de unde a apărut? Bă, Nu știu, mă. Neci. Unde ne-a apărut ăla? Nu știu, bă. Unde, bă, unde-i sport? Unde ți eu, bă? Bă, În parc. nu mă dau pe pogancă și căcați în aghi. Tot am zis că țigane. De unde știi? Ai verificat? Am văzut. Aici, când zic că cea țigan pe tobogan, Nu, striga mă, că stare. aici vine Pipiș, mă. Așa-l cheamă pe ăla, dacă e parcul, Pipiș. Pe pici. Pipiș. E parc privat? Cică. Nu, hai să distrugem. Dar de câte ori să rup chestii? De câte ori să rup lanțurile alea? Bă, hai, De ce? Pe aia? Da, îmi rup și curul, mă. Uite-te mai ce gaură măroacă are. Ridică, mă. Da, unde Dumnezeu stă acum? Și din aia, știi, 3D. Numai tu mă ridic așa. Dar nu știu domnilor ăsta. Am trei. Bă, pareți 5 pe aia 2 alb. S-au înmulțit. Levitez. Vedeți? Levitez. Mă înalt spre Imperiul Galactic. Oh, mă ca rupe ăsta, mă. Căței mei favoriți. Stai. Star Wars. Da, na, na, na. Mă filmăm ca doi proști, mă, că ne dăm pe... Filmăm ca doi proști, că ne dăm pe astea. Baza. Câte like-uri o să avem, bă? O să fim full de vizuri. Bă. Că doza de H nici n-au auzit de noi, mă. Îl prindem din urmă. Cum îl prindem, cum îl putem. Sunt tot doza de coca. Doza de Coca-Cola. Nu, sunt doza de coca. Doza de cash. Na, unde e Dumnezeu ăsta acum? Ha? Poți să te dai jos, bă. Nu, nu, nu. Oh, asta durut, bă. Ți-am rupt curul în tine, mă. Mă dau film. Urcăm înapoi acasă. Acasă. Și 3. Bine, Ce trei, mă? Câte mai rase. am încercat să număr, știi, 3, 2, 1, dar... Nu funcționează. Spre ușa mântuirii. Și... am ajuns acasă după o zi Lungă și productivă. și puteți să dați un like Sau un subscribe sau să ne vedeți pe Facebook. pe Facebook. Facebook. Like și subscribe. Like și subscribe. Like și subscribe.